Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Vă prezint astăzi o rețetă de ciuperci umplute. Pentru rețeta de ciuperci umplute avem nevoie de 1 kg de ciuperci champignon, 200 de grame de șuncă de pui tăiată cu bulețe mici, 200 de grame de cașcaval dat prin răzătoare, o ceapă mică tocată fin, 180 de grame de unt moale, sare și piper. Peste cașcaval punem untul, șunca, ceapa, o linguriță cu sare sau puneți sare după gust și piper proaspăt măcinat. Și le amestecăm. După ce am amestecat bine ingredientele, umplem ciupercile. Ciupercile sunt spălate bine sub jet de apă. Le punem pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. După ce am terminat de umplut toate ciupercile, luăm tava și o băgăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După 30 de minute, ciupercile s-au făcut, așa că le vom scoate de la cuptor. Le lăsăm să se răcească. Mă bucur că ați urmărit această rețetă. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Vă mulțumesc!